Nu știu. Suntem în misiune de a cumpăra lapte. Ia zici tu ceva? Ce vrei? Zici ceva. Lapte. Yeah. Super. Că avem ce găsim. Ce vrei să iei? Miere, dar să fie zaharisită. Uite și am de asta. Fi bună de ceva? Cred că e nice. Ce era mai acolo? Miere. Eto, ești o dulce, da. Ce ți-ai luat? Ce ți-ai luat? Ce ți-ai luat? Ce ți-ai luat? Aoleu, dacă mai balângă mult așa. Da, suntem. Cum te simți? Nu știu ce filmează, acum filmăm la soaptă. Acum nu mai filmăm la soaptă, acum chiar ne filmăm. Nu? Să facem micuța. Și? Ce-am luat? Tu dă-și pe Dani. Haideți, băi! Da. Cum e la sine? Tare. Frig. E frig. E cald. E cald? Este vară. E vară. Câte grade sunt? 15. Cine mai vine, cine mai cucărește, cine mai potrivește. Să mai ce? Stăm așa bine. Plimbare nocturnă. Pe la... cum ai zis? Casino Sinea. Cazinoul din Sinea. Cine vine? Cine are bani? Cine găsește? Nu știu dacă mai e casino acum. E pe vremea lui Mihai. Apar nu. Zici tu ceva? Salut. Trebuie să vadă și portocale.